predică nu trebuie să concureze frumusețea străinii, așa încât vă spun la mulți ani. Ținând cont că astăzi este puțin important spus ziua de fondare a Bisericii. Sau cum ar spune cineva, Apocalipt, din Sfântul Evangheliei, e data înregistrării firmei. Adică este momentul istoric și harnic în egală măsură care ne-a dus astăzi pe noi împreună. Pericopa din Sfântul Evanghelist Ioan ne spune foarte clar, așa cum aflăm și din pericopa din noaptea învierii, că la acel moment lumea era împărțită, discutată. Unii fiind de o părere, alții de alta, unii crezând, alții fiind pe cale să creadă, iar alții contestând. Și deasupra tuturor, bineînțeles, nomenclatura sinagogală, care cumva nu mai știa cum să stăpânească ieșirea aceasta din normă pe care a reprezentat-o și reprezenta în continuare întruparea lui Dumnezeu în om și misiunea lui Iisus Hristos pe pământ. Așadar, prin faptul că Biserica nu ascunde nici în noaptea învierii, când vorbește și mărturisește și vestește minunea minunilor, nu ascunde că unii au colportat știrea falsă, fake news, vedeți? Cum că ar fi venit ucenicii peste noapte și ar fi luat trupul. Unii crezând acest lucru până în ziua de astăzi, iată că onestitatea, cinstea, o regăsim și în această pericopă, unde, repet, avem o imagine deloc triumfătoare, ce foarte omenească și pe de altă parte foarte inspirată. Acum și aici se vede în mod limpede că Biserica, adică statul acesta împreună al tuturor, este de adevăr divino-uman. Dumnezeu, dându-ne însă libertatea pentru care nu se căiește, ne lasă pe noi, inclusiv cu această libertate, de a ne împărți, de a fi, cum se spune, partide, adică părți dintr-un întreg. Dovadă că adevărul revelat este incompatibil cu orice dictatură, cu orice tip de autoritarism care vrea să anihileze libertatea, mintea și simțămintele fiecăruia. Și de aceea, compararea Bisericii cu o cazarmă este cea mai prost inspirată metaforă care poate exista vreodată. Și asta în ciuda faptului că lupta împotriva ereziilor și evangelizarea pe care Biserica avea să le ducă se va consuma de multe ori în termeni militari. Motiv pentru unii în epocă, mai devreme sau mai târziu, să vorbească despre creștini și mai cu seamă despre clerul acestora ca despre o miliție a Cristi, o fel de poliție a lui Hristos, armata lui Hristos. De-al minte, nu este deloc întâmplător că mișcarea de revigorare morală în Ardeal avea să preia această sintagmă, devenind ceea ce mai puțin aici în Sud se cunoaște oastea Domnului. Bine, acum metaforele despre biserică sunt multe. Inclusiv aceasta, repet, care mie personal nu prea place. Cu militaria. N-am de armate adevărat și, în general, am oroare de tot ceea ce înseamnă șefie idiotă. Și am avut parte de ea, din păcate, ca și voi de-al minte, de câteva ori până acum și cu siguranță vă mai avea parte. De aceea, cum ar veni, metabolizez acele momente și mă pregătesc pentru altele, astfel încât să am seninătatea de a nu intra eu însumi într-o vie, într-o nemulțumire sau chiar într-o răscoală care să mă scoată din ale mele. Așadar, iubiților, vedeți că metaforele sunt multe
Tocmai pentru că este foarte greu de prins în puține cuvinte omenești ce s-a petrecut în momentul pe care noi liturgic și anamnetic, adică ne aducem aminte fiind. Pentru că biserica nu este un club al nostalgicilor, ci este un spațiu al memoriei care se actualizează. De aceea noi suntem ceea ce am fost și suntem ceea ce vom fi. Și de aceea, nu întâmplător, veșnicia este văzută și nu doar de Fericitul Augustin, ci și de inspirații iconografe de la Voroneț, ca o stare în loc, o concomitență a timpurilor. Și al Fericitul Augustin spune foarte plastic că veșnicia este, de fapt, un prezent continuu. Iar la Voroneț, dacă mergeți vara aceasta cu prietenii străini sau cu copiii voștri, arătați-le că sus de tot, în primul registru al minunatei frește a judecății de apoi, Dumnezeu cel bătrân de zile apare într-o fereastră a timpului și a cerului, fiind, de o parte, cele 6 semne zodiacale ale primilor luni din an și pe cealaltă parte, celelalte 6, arătând cât adevăr, până la urma urmei, este vorba aceasta devenită trivială, că se vorbește despre cineva că a murit sau că i-a stat ceasul. Însă a stat ceasul, în cazul acesta, înseamnă a porni mai departe și a ticăi după alt ceas și nu atomic, cel veșniciei. Deci, revenind, biserica a fost comparată cu multe. Cu o corabie, cea mai frecventă comparație și metaforă. De ce? Pentru că suntem acolo în Orientul vremii respective, în mijlocul unui furnicar de culturi, de oameni, de etnii, care erau legați unii de alții prin comerț, prin tradiții, prin auzite, prin puține pe atunci mărturii scrise. Și de-al minte, că o parte bună din Evanghelie se consumă fie cu referință la apă, la mare, de unde limbajul biblic marea este o formă puțin exagerată care definește un lac, Elizaret, dar este și apa pe care vreau să vă pornească mai departe apostolii misiunea lor. Știm prea bine relatările pe care le avem la Sfântul Apostol Petru sau Pavel. Așa cum știm prea bine că noi înșine toți suntem în bună parte din apă făcuți și că a fi pe corabia lui Hristos este o formă de coagulare și de siguranță. Iar una dintre metaforele cele mai frecvent întâlnite este cea legată de Mântuitorul însuși, care se află la timona acestui vas, motiv pentru care nu trebuie să ne pierdem cu firea atunci când străbatem perioade de tulburare, furtuni sau chiar de uragan. Dragilor, teologia noastră despre biserică este mare, lungă și în bună parte plicticoasă. Chiar și pentru noi teologii, care de multe ori o repetăm, ne mai știm ce vorbim. De aceea spune doar atât pe scurt, la inimă și direct, că biserica este locul, spațiul și Duhul, timpul și veșnicia în care intrăm fiecare, nu pentru că suntem tari, pentru că nu este o scenă a mărețiilor, de unde și obsesia Sfinților Părinți împotriva tuturor formelor de etalare a rangului sau a bogăției prin bijuterii sau prin altceva. Să știți că nici Sfântul Apostol Pavel și nici Sfântul Ioan Gură de Aur nu erau misogini, când spuneau ca femeile să nu mai poarte tot felul de bijuterii și să tacă. Această interdicție sau critică privea tocmai o formă exagerată, în care, și am spus că nu știți, că vă văd, o formă prin care nu se poate ca o femeie să arate mai faină decât alta. Pentru că femeile se podobesc nu pentru ca să impresioneze bărbații, oricum ei sunt proști și se presionează ușor. Și rămân o viață dragă impresionați. Și sunt impresionabili. Ci pentru că vor între ele să pară altceva.
Gândiți-vă ce atmosferă era în biserica primară și mai cu seamă după legalizarea creștinismului, când era licit să scoți la vedere că ai ajuns. Că atunci era ca și mai târziu aceeași distinție între vechii bogați și săraci și noi bogați și de regulă stupizi. Am trăit pe pielea mea acest lucru ani de zile când mergeam duminica la o biserică rusească, la Stuttgart, și unde, de adevăr, era o obsesie aproape cotidiană pentru preotul paroc de acolo, ce să se facă el cu noi ruși, cu noi bogățiți, care călcau în picioare cândva pe cei domoli simpli, care, bună parte, dacă nu covârșitoare, erau născuți într-un sentiment al exilului și al purității, ei fiind urmașii, nu doar sufletești, dar și politic, ai celor care s-au opus bolșevismului. Așadar, la biserică venim pentru că suntem slabi. Asta nu face însă din biserică automat un refugiu al tuturor slăbănogilor. E adevărat că una dintre metaforile fundamentale despre biserică este cea legată de spital, de loc de tămăduire. Și nu e deloc chiar și întâmplător că Sfintele Taine sunt numite de Sfinții Părinți ca medicamente ale mântuirii, dar farmaca de sotirias. Dar toate acestea sunt doar puțin din ceea ce ne oferă cu adevărat biserica, dincolo de tămăduirea trupească și sufletească. Pentru că suma slăbiciunilor în biserică, dragilor, nu dă Parlamentul. Suma slăbiciunilor și a lipsurilor în biserică e mereu pe plus. Aceasta este matematica comunitară a lui Dumnezeu. Toate minusurile noastre sunt la imens și permanent plus. De aceea, dragilor, noi suntem în biserică slab, dar avem promisiunea fermă a tăriei. În al doilea rând, când venim în biserică, de regulă singuri. Sau însingurați. Sau mai grav, părăsiți. Sau precum cei ai căror colegi și generații s-au dus pur și simplu supraviețuitori. Suntem de multe ori în biserică singuri. Ca și în viața de zi cu zi. De aceea, consider că este un act de mare delicatețe pastorală, nu doar din partea preotului, care nu poate să le facă pe toate, să fie toate în toți, ca să vă întrebați, dar unde mai este cel pe care îl știam lângă mine sau cea pe care îl știam? Indiferent dacă îmi trezește sau nu simpatii. Poate mai degrabă să te întrebi unde e persoana care nu mi-a plăcea. Pentru că de aceea o țin minte cumva. Deci e foarte important să ne întrebăm unii de alții. Pentru că nu știm cu câte singurătăți profunde și de multe ori nedrepte ne confruntăm în fenomenul acesta eclesial, în actul eclesial al venirii împreună. Dar această singurătate, dragilor, este și o binecuvântare. Pentru că este singurătatea și umilința momentului nașterii Mântuitorului și mai amintir este momentul când El, singur, abandonat și cu povestea aparent închisă, îl regăsim în întunericul mormântului. Singurătatea, ca și noaptea, sunt momente, stări și ore în care ori ești, ori începi să devii. Este starea pe care o simțim cei care, de pildă, au făcut pușcărie în comunism. Și este și starea pe care o subliniază și sublimează un părinte drag mie și nu numai, ci și ucenicului său, Părintelui Bartolomeu Valeriu Anania, care atunci când venea de la Ratic la București, slujea la această biserică. De aceea îi mulțumesc Părintelui Alin și complicității lui Doru și a Marinei. Le mulțumesc că mi-au oferit la această ocazie de a mă reîntoarce într-un loc în care, dragilor, am fost și un timp de o vară aici la stradă.
împreună cu un alt predat de rude, care acum este decanul de la teologie. Pe atunci a apărut era minunatul, înzestratul cu minunata voce Părinte Mihuț. Prima liturghie a proaspătului hirotonitului arhiereu Bartolomeu, arhiepiscop al Clujului și viitor mitropolit, va fi tot la voi, tot în această biserică. Mă-aduc aminte ce stângăcie era, mantia cădea, nu stătea. Așa cum am fost și astăzi de câteva ori, dar sper că nu v-ați scandalizat, în care am fost cumva obligat sufletește să fiu protos, adică primul neștiutor câte știutor, bineînțeles. Asta înseamnă protia în biserică. Nu că ești primul deștept, ci ești primul care poate învăța de la alții. Să spuneți asta episcopului, vedeți ce reacție să ai. Deci revenind, în biserică intrăm așadar slabi și ne întărim. În biserică intrăm singuri și ne regăsim pe noi înșine, dar și pe ceilalți. Și în biserică venim mai cu seamă de la o vârstă încolo, sau nu numai, cum a fost de pildă în pandemie, cu o teribilă, nu mereu conștientizată, dar mereu aunată frică de moarte. De-al minte și astăzi, în mentalul colectiv, când un preot bate drumurile și flutură reverenda pe holurile unui spital, să mulți care își fac cruce, dar de groază. Așadar, și de aceea biserica, a merge la biserică, a fi dus la biserică, e pentru mulți, are o conotație destul de dubioasă. Că de regulă, la biserică ești dus cam de 3 ori în viață. De 2 ori când nu știi și odată când crezi tu că știi. Adică ești dus de alții în brațe copil, ești dus pe aceea de naș la căsătorie, momentul în care tu ai impresia că știi, și ești dus și în momentul în care te desparți trupește și istoric de lumea pe care ai fecundat-o, mai inspirat sau nu, pe care ai onorat-o mai adânc sau nu, în mijlocul celor care te regretă sau nu. Așadar, biserica este un loc ideal pentru a înțelege ce este tranziția. Și nu doar cea politică de la noi, ci în general pasajul, trecere. Este asemenea unui filtru în care știi, aproximativ știi ce intră, dar te apucă o mare și sfântă uimire de ceea ce este. De la convertirea slăbiciunii în tărie, până la înflorirea bucurelor singurătății într-un buchet și până la moartea teribilă, terifianta moarte, care la capătul celălalt se dovedește a fi preludiul învierii. Sigur, despre biserică am putea spune multe. Și mult. Țineți doar pentru voi aceste gânduri și mai cu seamă, pentru anii care vor veni, nu vă lăsați mintiți nici de cei care din exterior o critică, nici de cei care în interior o slujesc, poate nu mereu, cu demnitatea și finețea pe care ar fi meditat biserica și voi. Nu fiți, cu alte cuvinte, nici naivi, dar fiți încrezători. Țineți alături de parohiile voastre și chiar dacă nu sunteți în parohia voastră, că iată, bate perioada concediilor, nu lăsați ca duminica sau sărbătorile să treacă ca și cum în viața voastră ar fi braiște. Pentru că, să nu uităm un lucru, a te distra înseamnă, de fapt, a fi distrat. Adică cu mintea în tot felul de locuri și în niciunul. De aceea, distracția este o formă organizată de haos. Care, dacă mai are și o componentă, știu, alcoholică, se transformă în anticipare veselă a propriei pământări.
Că nu mai știi nici tu de tine, dar nici alții nu pot să dea amănunte. Iubiților, așadar, fiți în biserică iubitori și luciți, îndrăzneți și sfioși, iubiți paradoxul și minunea de a fi biserică în același timp și în același loc, pe pământ, dar deja cu primul pas în cer. La mulți ani! Amin! La mulți ani, amin! Să rămână, Părinte!